Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face lectura generală pentru luna aprilie acestui an 2025, așa că toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragii mei, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Și așa cum v-am obișnuit, cei care mă urmăresc de ceva vreme, știți că scoatem câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii aprilie, pentru a vedea așa, per total, ca să zic, cam cum o să fie luna lui aprilie. Și începem cu prima săptămână. Prima săptămână avem Cangurul, care ne vorbește de nevoia de a avea un plan. Sunt niște timpuri destul de schimbătoare pentru voi încă de la începutul lui aprilie. A doua săptămână din aprilie avem Cortul, care ne vorbește de o situație temporară. Deci toată starea asta ușor schimbătoare nu va dura, zic eu, și e posibil ca cumva în a doua săptămână să se schimbe lucrurile, dar nu va dura așa mult. A treia săptămână avem Scara, dragilor. Veți simți pur și simplu că lucrurile încep să funcționeze în o anumită zonă a vieții voastre, fie ea profesională, financiară sau sentimentală, pentru că începeți să urcați. Da? Pas cu pas, așa veți ajunge să realizați ceva, să aveți un succes. Și avem Sulița. Sulița, ultima săptămână din aprilie pentru unii dintre voi, se pare că totuși ceva vă va răni un pic. Ceva ce simțiți parcă că nu mai aveți. Nu știu cum să vă explic. Sfârșitul lui aprilie pentru unii dintre voi va veni cu un regret. Un regret vis-a-vis de ori un lucru, ori o situație, ori o persoană pe care nu o mai dețineți sau care nu mai este cu voi. Și apare această stare de tristețe, poate pentru unii, pentru ceva ce voi nu mai dețineți. Bun. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, da? Să intrăm un pic pe fiecare zonă și să vedem ce vine pentru dragii mei din Pește în luna aprilie pe plan profesional, financiar și sentimental. Haideți să vedem. Dragilor, pe planul ăsta profesional, aș spune că ați avut parte de o soluție destul de bună la nivel profesional, sau poate unii dintre voi chiar ați reușit să găsiți ceva de muncă sau să încheiați o anumită situație care o tot cărați după voi încă de prin luna lui decembrie. În prezent, în sfârșit, ceva se termină. În sfârșit, cu acest 8 de cupe, se pare că puteți încerca cumva să rezolvați o anumită situație profesională sau pur și simplu
Tind să cred că unii dintre voi chiar veți renunța voi foarte brusc, poate la un job și să căutați altul, sau tocmai pentru simplu fapt că sunteți decepționați pentru că nu ați obținut ceea ce voi vă doreați în cariera voastră profesională sau vis-a-vis de o anumită situație profesională, vă veți îndepărta pur și simplu. Și lucrul ăsta, cum să spune, e ca și cum ai zice, dom'le, abandonezi ceva care deja nu-ți mai folosește, parcă nu mai prezintă interesul cuvenit. Și trebuie să vă spun, vai cât este de frumoasă cartea asta, trebuie să vă spun un lucru, pe plan profesional, țineți minte data de 13 aprilie. Deci chiar avem aici noaptea lunii pline. Pe 13 aprilie avem prima lună plină din aprilie și se nu mai numește și luna oului, care ne vorbește de gestație, ne vorbește de lucruri care vor începe să funcționeze, doar că vor avea nevoie de acea perioadă de timp ca să ajungă la maturitate, da? Imaginați-vă un nou care are nevoie, nu, de o anumită perioadă de timp ca produsul finit să iasă, da? Ca puișorul să iasă. Ce se întâmplă? În aprilie, dragilor, voi veți avea o reușită la nivel personal, pe planul ăsta al carierei, cu acest nou de monede. Nu știu, poate unii dintre voi veți obține în sfârșit o pensionare, o avansare, sau pur și simplu apare brusc un job care te va ajuta extraordinar de mult să crești și să avansezi. Cert este că voi veți fi foarte siguri pe voi și vă veți bucura de reușita voastră la nivel profesional. Și cum ne vorbește de lună plină, prima lună plină din aprilie este pe data de 13 și este o lună plină importantă. Ca și date așa, per general, în afară de data de 13, avem data de 12, 20 și 17. Mergem mai departe, pe plan material, financiar. Dragilor, pe plan financiar ceva s-a întâmplat. Cu puțină vreme în urmă, ceva care a închis un capitol sau o situație financiară, care e posibil sau nu să aibă legătură cu vânzarea, cumpărarea de imobile, terenuri și așa mai departe, sau să aibă legătură cu străinătatea sau cu anumite situații legate de moșteniri sau, cum am mai spus, de proprietăți. În prezent, ceva s-a schimbat aici. În prezent apare o luptă, apare un mic conflict, tensiuni posibil relaționate, cum am mai spus, cu o situație financiară sau cu niște proprietăți, ceva de valoare, ceva care valorează niște bani. Trebuie să vă spun că unii dintre voi e posibil să aveți de-a face cu persoane chiar din propria voastră familie sau cu anumite persoane care sunt foarte apropiate vouă. Luna lui aprilie vine cu acest as de cupe, care este un semn bun. De ce? Pentru că unii dintre voi chiar puteți să aveți parte de un câștig total neașteptat, da? Care poate veni chiar și cu noroc chior, da? Deci o șansă foarte bună, care e legată de bani și care îți va aduce o bucurie. Ca și date importante avem și se repetă data de 3, data de 4, iar se repetă și data de 2 și 5. Deci 2, 3, 4 și 5. Niște zile una după cealaltă. Și ar mai fi data de 23, iar. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, dragii mei dragi, cei care sunteți într-o relație, se pare că cu ceva timp în urmă v-ați simțit un pic
marginalizați, v-ați simțit un pic singuri, poate. Sau ați simțit voi cumva că parcă perechea voastră nu vă tratează așa cum meritați voi și ați pus tare mult în balanță, ați încercat oarecum să evaluați tare bine situația voastră în acest moment și nu știu cât de tare ați evaluat-o, pentru că chiar și în acest moment voi vă sacrificați, unii dintre voi. Vă sacrificați chiar și propriul vostru liber arbitru. Sunteți într-o fază de blocaj, într-o fază în care relația voastră este una destul de ambiguă, în care acum plecăm, acum ne întoarcem, unul din voi se sacrifică mai mult, așa cum v-am mai spus, renunțând poate de multe ori la propria sa voință. Aprilie, în schimb, vine cu acest top de monede care îmi spune că lucrul ăsta se poate, sau mai bine zis, cauza acestor situații care pot apărea în relația voastră poate să fie chiar munca. Da? Munca să poată interveni destul de negativ în relație, pentru că nu există un echilibru. Sau, pentru unii dintre voi, atenția exagerată la anumite detalii poate face ca această relație să nu funcționeze așa cum ar trebui. Și eu aș zice cel mai mult că unul dintre voi e prea ocupat cu munca sau are un program probabil de așa natură care îi mănâncă tot timpul și relația în permanență rămâne pe locul 2. Și lucrul ăsta se va întâmpla chiar și în aprilie. Ce ar mai fi de spus? Că unul dintre voi va fi atent mult mai mult la anumite detalii din relația voastră. Ca și date importante avem data de 13, de 5 și 16. Dacă nu sunt date, pot fi numere importante pentru voi. Haideți să vedem cei care sunteți singurei în urma văduviei, poate a unui divorț, a unei separări, sau pur și simplu nu v-ați găsit jumătatea. Dragilor, voi ați avut o perioadă foarte interesantă de distracții pentru unii dintre voi, de celebrări, de reuniuni. Eu aș zice că unii dintre voi chiar ați avut o reîntâlnire cu vreun fost sau cu vreo fostă și s-a încercat așa un pic o recucerire. Alții poate ați socializat un pic mai mult pentru a găsi pe cineva. Iar în acest moment, cu acest paș de bâte, se pare că într-adevăr există o persoană mai tânără decât voi care e posibil să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, cineva care nu știu, e cineva foarte aventuros, aventuroasă, foarte, are așa o energie debordantă și care pur și simplu te-a atras probabil deja cu felul său de a fi. Da, cu această energie pe care o emană și nu neapărat fizicul pe care îl are, să zicem. Dacă nu, în acest moment, unii dintre voi treceți printr-o perioadă de schimbare, de o descoperire importantă care îți schimbă viața într-un mod pozitiv. Da? Așa că nu e de rău. Luna lui aprilie vine și cu un sfat: nu aștepta. Acest 6 de monede îmi spune că sunt mari șanse să cunoști
această persoană, o persoană generoasă, și lucrul ăsta să se întâmple prin intermediul cunoscuților, prieteni, amici și chiar familiari, aș spune, în general cercul vostru intim, și unde voi probabil că va trebui să și luați, cum să spun eu, adică să nu pierdeți această șansă pe care vine în această lună aprilie. Ca și date importante pentru voi, dragii mei, avem data de 5, de 6, 7, data de 4 și data de 14, care pot avea conotații importante pentru voi. Haideți să vedem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane care pot fi importante pentru voi sau cu care voi veți avea o interacțiune mai interesantă de-a lungul lunii aprilie. Și avem, iată să lipesc, avem litera C, litera O, litera D, litera K de la kilogram, litera E, litera G, litera Z și litera Q. Ca și zodii, în afară de cele pe care vi le-am menționat, hei, dragilor, avem zodii de aer. Zodii de aer care zice că predomină Gemeni, Balanță, Vărsător și eu aș zice predomină, cum am mai spus aici, îmi predomină zodiile de aer, dar nu mai puțin, dar nu deloc, pot fi zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion sau anumite zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Haideți să vedem ce ne spun zarurile astrologice. Ce mesaj au pentru dragii mei din Pești în luna lui aprilie. Și se vede, avem zodia Taur, casa a 10-a și, desigur, avem pe Mercur. Casa 10-a, dragilor, casa 10-a o reprezintă cele mai mari reușite ale voastre. E vorba foarte mult de cariera voastră, cariera voastră profesională. Și, în general, ne vorbește de locul de muncă, de un nou loc de muncă, de șansele care pe tine te pot ajuta să obții ceea ce tu îți dorești. Și faptul că îl avem pe Mercur, asta îmi vorbește foarte mult de forma voastră de a gândi, de a comunica, de a vedea lucrurile pe care poate înainte nu le puteai vedea. Este vorba de foarte multă agilitate mentală în ceea ce privește proiecte, planuri care țin de cariera voastră profesională în mod special. Faptul că avem zodia Taur, asta îmi spune că ori apare o implicație a acestei zodii pe planul ăsta al casei a 10-a sau pur și simplu cumva vreți să progresați. Vreți să progresați chiar dacă lucrul ăsta nu va veni atât de ușor sau nu se va desfășura atât de repede și va fi un lucru destul de lent, dar voi veți ști că progresați, voi veți ști că mergeți către ceva sigur.
da? Că veți avea reușite reale și de lungă durată. Pentru unii dintre voi e posibil ca ceea ce voi vă doriți, șansele care te pot ajuta să obțineți ceea ce voi vă doriți, să fie legate de anumite posesiuni și de bani, care vor fi o prioritate în această lună pentru voi. Bun, haideți să vedem ce mesaj are Universul pentru dragii mei din Pești pentru luna aprilie. Un mesaj. Și ce ne spune? Ne spune în felul următor. Atunci când ajungi în timpuri dificile, este important să-ți aduci aminte că nimic nu te reține în acest punct. Ai mai trecut prin provocări și înainte, ai grijă de tine și fii mulțumit pentru tot ceea ce deja ai avut. Este de fapt un mesaj din partea Universului de a nu uita de unde ai plecat, de a nu uita experiențele prin care ai trecut, de a nu uita, voi aveți o problemă în general, zodia Pești, per general vorbesc, da? Și anume că de multe ori nu aveți încredere în voi. Cum am mai spus, vă hrăniți cu atâta energie în jurul vostru că la un moment dat persoana voastră contează mai puțin. Și e posibil ca mulți dintre voi în anumite momente din viața voastră să fi spus: eu nu pot să fac lucrul ăsta. Și de fapt, de-a lungul timpului v-ați demonstrat vouă că îl puteți face, că îl puteți duce la bun sfârșit. Da? Experiențele, de fapt, din viața voastră v-au arătat vouă că dacă vă doriți un lucru cu adevărat, îl puteți face. Da? Adică nu e chestie de neputință, e o chestiune de voință. Și acest mesaj, de fapt, asta încearcă să scoată în evidență, că chiar și atunci când treceți prin timpuri dificile, aduceți-vă aminte că cumva ați reușit să ieșiți din toate acele blocaje, ați reușit să vă apărați, ați reușit să treceți peste toate obstacolele care vi s-au pus în cale. Așa că cumva fii blând cu tine însuți, chiar și în cele mai dificile momente. Fiți blânzi cu voi înșivă și fiți mulțumiți că ați reușit, că ați putut să treceți prin tot ce ați trecut până în acest moment. Este de fapt un îndemn de a vă crește un pic autoestima și de a fi un pic mândri de voi. Bun, dragii mei, cam atât am avut de spus pentru luna aprilie. Trebuie să vă aduc aminte că avem luna lui aprilie, este o lună importantă din punct de vedere spiritual, avem Sfintele Sărbători Pascale, așa că eu vă doresc din tot sufletul să aveți parte de o lună și de niște momente liniștite, pline de pace, pline de lumină, și fie ca aceste sărbători pascale să vă aducă tot ce aveți voi nevoie, să vă aducă putere, să vă aducă liniște, să vă aducă pace în suflete, să vă aducă, așa cum am mai spus, acea lumină importantă, atât în gânduri cât și în minte, în ceea ce gândiți voi, în ceea ce vreți voi să faceți. Așa că până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.